Culeasa Sia a aniversat ziua de naștere alături de sute de oameni în cadrul evenimentului din București Mall Titan. Într-o atmosferă festivă, infoata a sute de oameni, vedetele canale de cinema Patruleasa, Anca Ciotă, Cristina Mihaela Dorobanciu, Ilinca Manici, Raluca Badulescu, Catalin Boteta, Ernest, Emil Rengle, precum și matinalii care dau scularea la Radio Impuls, Orlando Ivan și Radio Tuzuca, au aprins cuvintele de traci din București Mall Titan, dând astfel startul sărbătorilor de iarnă. De oameni, deopotriva copii și adulți, s-au adunat pentru autografe și poze cu idolilor, dar și pentru a castiga darurile cu poveste de la vedetele preferate, în urma unei tombole. Simona Patruleasa, prezentatoarea serilor canal de din weekend, i-a dorit să fie alături de fani, iar de ziua ei, i-au dat pe scena intralele celor prezenți. Oamenii prezenți la eveniment i-au cantat din curia multe ani, într-o atmosferă cu adevărat emoționantă. Îndragita vedetă, care a fost însuflita de jocul și de fiica sa, le-a mulțumit celor prezenți pentru energia pe care o transmit zilnic și pentru gândurile frumoase. Vedetele au împărtășit fanilor cele mai frumoase amintiri de Crăciun și au subliniat cât de important este ca celebrarea acestei sărbători să fie în sânul familiei, alături de cei dragi. Sunt un familist convins și nu concep sărbătorile altfel decât alături de fiul meu, Alex, și de Sofie, a spus Ernest. Energia mea vine de la voi. De la acestui oameni minunati, familie mei, din munca mea, a adaugat Catalin Botezatu. Dragostea celor dragi și sănătatea sunt cele mai importante daruri pe care le putem primi, le-a împărtășit Raluca Badulescu celor prezenți. Magia Crăciunului este strâns legată de un cadou de suflet pe care îl dăm celor dragi. Vedetele canale s-au pregătit cu un obiect drag lor, pentru a face o surpriză plăcută unui fan din public. Am adus o jucărie care a fost activului meu, iar cu acest papagal a invatat să spună mama mai mare. Pentru ca mamele din România au fir, am daruit și o eșarfă în ton cu sărbăturile, a declarat Ilinca Mandici. Bijuteriile statement și cred că doamnele prezente ar trebui să strălucească de sărbători. Așa că, din suflet, am adus un set care sper să fie pe placul unei doamne sau, dacă va castiga un domn, să fie un cadou frumos pentru Sofie sau iubita. A subliniat prezentatoarea rubricii Metro a Spirilor Canal de Anca Ciotă. Ernest, prezentatorul îndragitelor caucarea remarului și copilul mândra, a decis să dăruiască unui fan două obiecte din garderoba sa, care îi reprezinta. Sunt un mare fan al fularelor, eșarfelor și cravatelor. Astăzi am pus în punguta două obiecte pe care le-am purtat în cadrul emisiilor și care mi-au purtat noroc, ceea ce doresc și castigatorului. Emoționată de primirea făcută de fan, Cristina Mihaela Dorobanciu le-a spus doamnelor prezente că va continua să le spună secrete între fete, așa cum se numește și rubrica pe care o prezintă în cadrul emisiunii pe o joi. Sunt sperat ca darul din prima sa să aibă aceeași semnificație pentru castigator sau castigatoare. Este un avion din lemn care pentru mine înseamnă un zbor imaginar către obiective greu de atins. Sper ca fiecare om să prindă aripi și să ai fi un mai serviciul, oricat ar varia de imposibil. Ovaționat la scena deschisă și rugat să arate câteva figuri de dans, Emil Rengle, fostul jurat de la Îmi place dansul, a adus un obiect vestimentar dragului, un hanorac din colecția sa, prinde-te în dansul bun.
un joc filme. Sper ca el ca sânge un copil, dar este fascinant și pentru adult. Eu sunt mare fan al acestui joc când publicul prezent la acest eveniment s-a bucurat, alături de vedetele canalde, de o seară magică, plină de lumină, amintiri frumoase și povestii de suflet.